Radu Clețiu și-a făcut debutul în anii 1980 în revista de umor Urzica, binecunoscută la acea vreme. După Revoluția din 1989 a pus bazele unor publicații de benzi desenate, a colaborat cu ziare și televiziuni locale. Radu Clețiu spune despre caricatură că este un mod captivant de a prezenta realitatea. Am încercat totdeauna cu mijloacele mele de exprimare, care sunt cele două degete, mâini și instrumentul grafic cu care mă exprim, să pot să transmit concepte și am reușit. În viața lui Radu Clețiu a existat un moment în care a acceptat adevărul biblic și a înțeles că viața lui trebuie să se schimbe. El își folosește acum talentul pentru a prezenta oamenilor Evanghelia prin desenele sale. Caricatura îți permite un spectru foarte larg de a aborda interlocutori din diferite culturi, diferite limbi, care chiar dacă nu le cunosc, prin desen se poate traduce mesajul. Și chiar vârste, pot să comunic cu un copilaj sau cu un om înțelept, să nu zic că de vârsta mea, adică în vârstă, sau cu un om matur. Cu ajutorul metaforelor grafice, artistul reușește să exprime un mesaj creștin concentrat. Finalul este tocmai ăsta, îmi spune Iisus, zice, ferice de va fi de voi când veți fi prigoniți, și atunci încheiam portretul ăsta al creștinului. Uite, mai primești un plasture de la o rană, ce ți-a mai făcut unul altul, și cam așa compune un caricaturist un mesaj, sau așa înțeleg eu să fac evangelizare. În preocupările lui de a transmite oamenilor parabole biblice, caricaturistul reia un personaj pe care l-a creat cu mai mulți ani în urmă, numit Hominid. Pe 10 ani am reușit să finalizez o pagină din această bandă desenată în care prezint povestea Fiului Risipitor prin intermediul acestui personaj Hominid. Sper să fie și ăsta un mijloc de evangelizare la care să ajungă la cât mai mulți cititori. Caricaturile lui Radu Clețiu sunt ca niște pilde vii, prin care artistul descrie adevăruri din Scriptură. Am crezut în momentul în care m-am alipit unei biserici baptiste că pe loc voi putea să fac temiri ce nu îți trebuie, ani de zile de acumulări, de experiență. Ești mai curajos la început. Acum de multe ori mi-e frică, dar ziceam, cel care caută averi mari, estematul fără preț, cumpără zona. Eu, ca și caricaturist, vă mulțumesc să adun paie. Ascult un material bun, o idee de acolo, hopa, deja o transfer într-o imagine grafică și am zis să le adune împreună aceste paie și încerc să clădesc cărămizi, așa, cu noroiul din caricatură, din cretele astea care le folosesc grafit, creez paie cu care sper să construiesc ceva cât voi avea har și timp și cui să mă adresez. De-a lungul timpului, Radu Clețiu a participat la saloane internaționale de caricatură și a câștigat numeroase premii. Dintre acestea amintim premiul Clubului de Presă francez în 2016 și un altul din 2005, când a fost desemnat cel mai rapid caricaturist, cu 137 de desene realizate într-o oră la un salon internațional tot în Franța.